Mă numesc Velcovici Mitromeo, am 58 de ani. Urmează să-i fac și sunt șofer. Am avut prima dată anghină pectorală și apoi fibrilație atrială, tensiune arterială. Cam asta a fost la diagnostic, înainte de a veni aici. A fost destul de complicat, a trebuit să iau o medicamentație destul de scumpă, periodic, care implica anumite riscuri. La medicamentație mă refer medicamentație pentru fluidizarea sângelui și necoagularea lui, care riscurile erau oricând puteam să mă lovesc, să mă tai, nu știu, permanent eram într-o stare de stres în privința asta. Plus banii care dădeam pe medicamente, care erau destul de consistent ca și preț. Ca să nu mai spunem și de partea reversul medalii, medicamentele toate aveau un contraindicație. A fost, la vremea respectivă, singura variantă fiabilă era să-mi pun acel dispozitiv pe inimă, ca să nu mai iau medicamentele anticoagulare, să scap de stresul că de câte ori fac fibrilație pot să fac ACV-ul, de câte ori nu pot să alerg, nu pot să fac mișcare datorită implicației care erau din cauza medicamentelor. Pentru că dacă îmi făceam extracție, mă refer de măsea, trebuia efectiv să fie oprită cu o lună de zile medicamentație, în care în timpul ăsta puteam să fac fibrilații și urmau alte probleme. Având Facebook-ul, mereu apărea pe pagină centrele de excelență ARES, Curiozitatea m-a pus să dau click, iar atunci am văzut cu ce fac ei. Întâmplător eram chiar la început, ei erau la început pentru acel dispozitiv. Am început să citesc de acel dispozitiv, să mă documentez și am văzut cât de cât că era ok. La început am fost reticent, dar mi-am dat seama că nu e, chiar aveam numai avantaje în privința respectivă, i-am contactat. Am contactat ARES, am trecut pe la domnul Iancovici și mi s-a prezentat aparatul. I-am prezentat boala mea, am zis că singura variantă ar fi acest aparat sau să rămân cu medicamentație toată viața. Am înțeles că sunt între primul pacient sau chiar primul pacient care o să, dacă mă interesează, o să mi se pun acest dispozitiv Watchman. Am fost programat, eu și încă un pacient. Eu am fost primul pacient, am intrat, s-a făcut anestezie, dar nu totală. În schimb, am adormit în orice caz. Am intrat pe la, 9-10 ceva la modul acesta. Știu că m-am trezit la ora 1-2 cu intervenția făcută. Am fost băgat în salon, după ce am stat o perioadă de câteva ore în UPU, dacă pot să-i spun așa, am fost pus în salon. Pe la ora 3 am ajuns în salon și de atunci a durat 24 de ore, mai puțin de 24 de ore, când am reușit să plec acasă. Restricții, n-au fost niciun fel de restricții, a trebuit să iau un medicament timp de 6 luni de zile și pe urmă am eliminerat toate medicamentele care erau de anticoagulare, rămânând cu o simplă aspirină și revenind viața la normal. Asta am scăpat de stres, am scăpat de banii dați pe medicamente, doctor, frică și pot să fac mișcare. Tot ce pot să vă spun că în acest perioadă, doar la vreo 6 luni după intervenție, am fost chemat pentru verificare la cum e dispozitivul, totul a fost ok, iar de atunci n-am mai trecut pe la ARES, fiindcă nu mai a fost nevoie.
La alți pacienți ar fi bine foarte mult să citească lucruri, ce este acest Watchman și să facă singur, să pună în balanță viața lui, care stă cu medicamentația pe toată viața, sau acest Watchman care te scapă de cam toate problemele și economic vorbind, fiindcă, dau un exemplu, problema costă în jur de 400 și ceva de RON, în afară de medic și analize, pe lună numai anticoagulantele. Văd că am scăpat de ele, practic eu nu mai am niciodată în viață acest anticoagulant. Pacienții rămân acest anticoagulant toată viața. Și cu riscul oricând că chiar cu anticoagulant poate să facă atac cerebral. Că de fapt asta implică fibrilația. Și aparatul asta face, oprește cheagul de sânge să nu faci infarct sau atac cerebral. Asta că mă simt de la excelent în sus. Ce să vă zic, poți să alerg, poți să voință să ai. Să alergi, să mergi, că nu există o contraindicație la acest dispozitiv Watchman. Nu există. Pe baza dispozitivului nu există niciun fel de restricție alimentară, efort, nimic. Pentru că la ora actuală nici nu cred. Eu am și uitat, adică sunt momente, sincer vă spun că am și uitat că am chestia aia în piept.